Salut, sunt Romanian Tech și acesta este un tutorial despre cum să faci jailbreak untethered la iOS 5.1.1. De tot ce aveți nevoie este AppSynth 2.0.4, îl aveți în descriere, îl deschideți, deja e pe administrator, yes, plug in your device to begin, dacă nu îl găsește, unplug, replug. A detectat iOS 5.1.1, l-am downgradat de pe iOS 6, am un alt video, puteți să vă uitați, și apăsați jailbreak. Connecting to device, beginning jailbreak. Este foarte simplu, nu aveți nevoie de niciun DFU mode, nimic, nu trebuie să atingeți absolut nimic, merge ca pe roate. Revin când a terminat. Și avem deja jailbreak pe device. Mai trebuie să așteptăm să pună Cydia. Nu durează mult. În mare parte acest jailbreak se bazează pe un restore. Și e gata. Puteți să-l închideți. Să vă arăt la cameră. Și uitați aici Cydia. iTunes poate fi așa, intrați în el, ieșiți, o să revină dacă nu dați un restart la device, deschide Cydia, imediat zice preparing file system, o să iau vreo 2 sau poate max 5 minute, după sunteți gata de plecare, să zic așa. O să am și un video despre sursele recomandate sau poate le pun în descriere. Și acum o să vină tutoriale și cele mai bune tweak-uri noi și cam atât. Later.